Gata. Hei, salutare toată lumea, eu sunt Teo alături de Rare și de Daria și bun venit la primul episod din Hide and Seek, adică pitește și caută. Bun, așteptăm să se facă zi și începem. O să jucăm piatră, farfă, hârtie. Așa, hai, l-ai pornit, Rare? Salutare toată lumea, eu sunt Rare și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft, altul de Teo și Daria. Bună. Dar de data asta vom face un episod puțin mai special. Hide and Seek. Haideți toți jos aici, în fața casei mele. Și o să facem challenge-ul Hide and Seek, adică pitește-te Stai, mă scuze, Rare. pitește-te și găsește, nu? Da. Adică poate ascunsele, am mai spus. Ok. Haide, facem piatră, farfă, hârtie, cine câștigă, da? Da. Toți aici, unul lângă altul. Aici ne punem, cu fața la torță. Haideți. Haide. Hai. 1, 2, 3 și. 1, 2, 3 și. Bun. Rareș, te pui. Noi căutăm. Noi ne ascundem. Haide, Rareș. Nu merg până la 20 aici, cu capul la perete, da? Da. 3, 2. Stai puțin să aștept puțin. Să văd ceva. Gata, haide. 3, 2, 1 și. Dă mai ce. S-ar putea să audă ceva pe fundal, dar lăsați că... Poate să audă foarte tare. Poate, da, poate să audă foarte tare. Stai să închid și eu ușa. Ok, gata. Gata. Haide, Rareș, caută-ne. Eu nu sunt. Pune-te pe shift. Daria. Haide, Rareș, Unde caută-ne. ești? Eu sunt aici. Bună. Daria, tu nu caut, că m-ai văzut unde sunt. Da, nu caut. Haide, Rareș. Doar mă uit la Lasă, Rareș. nu? Sau și pe afară? Ce? Și pe afară? Păi nu se zice la Hide and Seek când se filmează. Nu te uita la Zandrei? Haide. M-am uitat. Următorul care se pune e Daria, apoi eu. Haide. Am găsit. Îl văd pe Rareș sub mine. Ia, mai vreau să văd unde ești. Gata, acum o văd pe Daria lângă mine. Gata. O văd pe Daria. Mă vezi, Daria? Sunt Da, lângă tine. te văd. Dă-i pe shift. Îți văd numele. N-ai cum. Da. Sunt pe shift. Uite. Ce e acolo? Dumbala, dumbala, dumbala. Dar cum te-ai dus? Un bango scois. Hai, Rareș. Te aștept. Te aștept. Geam. O să fac și un geam. Poți să-mi fac la furnesul tău geam? N-ai bani? Cine se pune apoi? Hai, Rareș, caută-mă, Daria. O văd. Nu mai văd. Sau cred că o văd pe Păi Daria. am pus un cub așa din greșeală. Nu mai ține nimic în mână. Bine, am căzut într-o groapă și nu mai pot să mă ridic. N-ai cuburi? Am eu cuburi. Lol, nu mai văd nimic. Ajută-l pe Rareș. Lasă-mă să mor, că mai am o viață, gata, respawn. Aveai la tine iteme? Da. Ce? O să vină nu? Nu. Nu, Haide, Rareș, caută-mă. Nu se spune nici, nu? Da. Păi ce, în viața reală ai cum să spui indicii? Haide. Te aștept. Te văd, Rareș. Ești sub mine. Bine, aproape sub mine. Eu. Doamne, ce m-am păcălit. Îl văd pe Rareș. Da. Caută-l pe Rareș. Mă, Rareș. Al naibii mafiot. E sub mine, Rareș. Acolo nu. Cred că... am uitat să-mi fac ceva la casă, că vreau să... Hai, Rareș, nu mai pleca de mine. Întoarce-te. Reparații. Să știți că n-aveți ușă la casă, Rareș. Ba da, are, i-am pus două uși. N-aveți ușă la casă. Adică că poate intre ceva Bă, zombi. dar nu știu unde ești. Haide, dai bătut? Eu te văd. Sunt în spatele tău. Hai, mergi. Mergi înainte. Mergi înainte. Mergi, Rareș, înainte. Ce? Nu ești sub mine. Bă, am zis că sunt în spatele tău.
Acum? Aici? Da! Rareș, să știi că e un creeper, o să vină niște creeper și zombie. Departe, Rareș. O văd pe Daria. Eu mă duc în casă la mine, că... na. Daria, te văd. Da, te văd. Daria e din ce în ce mai aproape spre mine. Păi eu sunt în casa mea. Poate să apun. Gata, îl văd și pe Rareș. Hai că îl văd că urcă. Bun job, good job. Îl văd pe Rareș, așa, acum coboară. Așa, mai la dreapta, Rareș. Așa, gata, e sub mine, e sub mine. Iată pe Rareș. Urcă tocmai sus. Îi place la înălțime. Custom. Și slab. Am fost slaburi. Am făcut câteva slaburi, o să le pun acasă. Hai, Daria, pune-te. Gata. Mă duc să-mi las itemele ca... Ți dai că sunt sus. Uiii! Bă, cine pui mei Așa, bun. E un număr, nu? Da, stai să-mi lași eu itemele. Daria, tu numeri tot până la 20. Bun, să-mi las itemele. Stai, Daria, să-mi las itemele. N-avem voie să... Stai, uitați-vă la mine. Toți lângă mine. Toți în Minecraft lângă mine. Bine. N-avem voie să trecem din copacul ăla de acolo, de unde mă uit eu. Da. Ăsta, nu? Da. Apoi n-avem voie să trecem de acolo, de copacii ăia. Aha, da. Așa, și n-avem voie să trecem mai departe. Vino să te uiți. Unde ești tu? Uite aici, n-avem voie să trecem mai departe unde e dealul ăla încolo, în depărtare. Da, mă uit la tine pe... Acolo. Așa, n-avem voie să trecem mai departe de pomii aia și de pomii aia din spate. Și acolo de dealul ăla. Scuze. Bun, du-te, Daria, și numărul. Du-te. Scos? Nu, Doamne, mi s-a părut că... Haide, Daria. Lasă-mi și eu singură, că am ce mă uită. Stai un pic. Du-te. Număr. 1, 2, 3, 4, Așa de repede. 6, 7, 8, Rareș, vino să te puștești cu mine. Nu, că stau cu mine. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cine e gata? Haide. Iau cu lopata din Minecraft. Nu ești pe shift. Oh, scuze, se repetă faza. Scuze, haide. Du și mai număr o dată. Nu trebuia să spun. 1, 2, Gata, m-am ascuns. Tu, Daria, te-ai ascuns? Haide, Daria, caută-ne. bine, Nu orește în mâna asta. Rareș, unde ești tu? De întrebare. Nu să zic. Și chiar am înțeles, nu o să dai seama. S-a uitat Daria pe telefonul meu. Ba nu m-am uitat. Rareș, vezi un creeper? Grip. Am văzut pe doar dacă e departe. O vezi pe Daria? Ce proastă e! Se uită un creeper! Ce șmecher a fost faza! Păi ce? Măgarul. Uite acolo. Rareș te-a văzut! Te crede măgar! Unde te duci, Daria? O să-mi iau itemele. Păi te duci pe cealaltă insulă! Ba nu. Ba da, insula e în spatele tău! Nu mai lua itemele, că e voastră ascunsă. Uite! Insula e în spatele tău! Să-mi iau itemele. Da, e insula bună, scuze. Haide! Insula bună. Dar cine oare mă omoară? Aveam o ușă la mine. Și aproape Daria de mine. Rareș, uite unde sunt. Nu, unde sunt? Lol. Dar uite cât de aproape sunt eu de ea. Haide, Daria. Stai un pic. Tauși mai badi. Hai, Daria, că se face noapte. Departe, Daria, rece. Cald, călduț. Și la mine e cald. Ce aproape de mine, pot scrie. Și de mine.
Mamă, Daria, salut! Sunt în spatele tău. Cred că... Ia. Da, hai, iau-te pe Daria lângă mine. Lângă mine. Nu sunteți. Deasupra mea, gata. Deasupra. Nu, de desubt, pardon. Eu fac o groapă. Gata. Oh. Nu știu, habar n-am. Oh, e aproape de mine. Acum se depărtează. Daria e lângă mine, Rareș. Uite. Ce aproape eu! Wow! Ești în fața mea! Daria. Daria. Oh, da. Mergi invers. Oh, Daria. Te depărtezi. Ok? Și în Exact. spatele meu. Sunt sub tine. Aproape, nu chiar sub tine. Rareș! E lângă mine! Daria, toi. Daria, mai mergi. Oh, la. Mai mergi în față. Ma la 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 la. Așa, altă parte. Zombalău! Așa, mergi. Așa? Da. Și gata, ești aproape. Pe aici să cauți, că ești fix. Și lângă mine. Rareș, tu ai trimis-o la mine. Ba nu. Uite. Uite. Habar n-am, gata. Stai un pic, bă, nu. De Nu mă dau. Bă! Mă moar mobul. Uite unde-i Daria. Daria, mă dau puțin după Rareș? Ne dăm amândoi puțin după shift. De ce? Gata, stai că degeaba mă dau, că e sub mine. Sub. Peste. Gata, mă dau bătută, că Nu ești... se... Te dai bătută? Mă dau după shift, gata. Daria, uite-te în spatele tău. Uite-te în spatele tău, uite-te, în fața ta, uite-te, spate, uite. Uite-te în spatele tău, Bă, dar pe unde... uite-te în spatele tău. Dar pe unde ați luat-o? Unde? Ia, vreau să văd. Unde m-am ascuns? Da. Vino, Doamne, să mă cutai și pe mine. aici. Unde? Păi în groapa asta am fost. Păi nu mă vezi. Mă sună tati. Bun, cam aici e episodul de azi. Bă, pune pauză la videoclipul tău. Nu uitați să apăsați butonul de like, ne revedem data viitoare. Bye, bye.